O imagine care merită tot efortul. Ia uite, frumusețe. Și cu turma de oi. Oh, ăsta-i câine? A, nu e mie. E nici mai jos. Încheierea pentru ziua de ieri o să o fac acum dimineața, pentru că aseară s-a făcut târziu până am pus cortul, până am fost după apă, n-am găsit izvorul, sau de fapt am găsit un izvor. Mare atenție că la următoarea Builei, izvorul care e la 2-3 minute în jos, nu mai are apă. Noroc cu ciobanul care știa un alt izvor. Am luat niște apă de la el. O să mă duc acum dimineața să refac provizia de apă. N-am mai stat aseară să filmez. O să vă arăt acum cum arată zona, cum arată cortul. Uite, așa este zona. Ăsta e refugiu. În spate acolo este casa ciobanilor. Ăștia scăței foarte cuminți. Foarte cuminți scăței. Aseară, sper să nu mă muște acum. Ăsta primul cortul nostru. În spate mai sunt două corturi, niște tineri. Alea sunt stâncile și niște căluți. De aici, de la stână. Azi noapte nu a fost frig. Vântul a bătut puțin, dar n-a fost frig. E o lumină bună acolo. Acolo sunt ciobanii. Acolo sunt oițele. Câinii și-au făcut datoria azi noapte. Au lătrat de multe ori. Dar la aia sunt câini de stână. Să latre la absolut orice simt. Ăsta este cortul. Foarte bun. Așa. Ne-am trezit de dimineață. Am făcut și o cafeluță. O să bem o cafea. Mai vin niște căței. Le-a dat vecinii ceva de mâncare și acum s-au prins, se strâng toți. Uite aici, protagonistul sirenei de vapor. Are ăsta un glas, a răgnit azi noapte de câteva ori. Am crezut că a venit... Unde ești? Am crezut că a venit vaporul peste noi. Uite-l. Acolo mănâncă între urechi.
frumoasă zona. Pe aici o să coborăm mâine. Mâine, astăzi. O să continuăm pe Crucea Albastră și Punct Galben, un traseu comun care la un moment dat o să se despoartă. Noi o să ajungem la schitul Pătrunsa, după care pe Forestier până la schitul Pahomie, unde avem mașina. Câini în acțiune. Am simțit ceva jos în pădure. Se aude unul lătrând. Suntem gata de plecare. Este a doua zi, duminică. Părăsim refugiul Buila Vânturarița. Părăsim locul de campare. Aici am avut curtul pus. Aici s-a făcut un foc aseară. Cald astăzi. Și ne așteaptă până la schitul Pătrunsa, teoretic un drum de 2 ore. Și până la Pahomie încă 3 km pe Forestier, ce ne place nouă cel mai mult. Let's go! Uite de acolo ia să vedem. Aici este cărarea care coboară din drumul principal către Izvoraș. Uite așa, vine drept pe acolo. Vine aici. Da? Și aici avem Izvorașul. Ăsta e debitul. Nu curge mai tare. Probabil și pentru că e luna august. Dar trebuie să aveți sticle mici. Cu o sticlă mare de un litru sau 1,5 litru, 2, nici atât. Ăsta e debitul. Nu există niciun indicator. Ca să știi din potecă dacă... Da? Trebuie să fii foarte atent. Acolo, sus, e o potecă care se vede bătutorită de ciobani. Altfel, mai există un izvor pe drum care e secat acum. O să vi-l arăt imediat. Prima parte a coborârii de la locul de campare este foarte anevoioasă. E numai nisip de ăsta sfărămicios așa. Se patinează, deci fără bețe foarte greu.
Greu și cu bețe, dar păi fără bețe. Da, să continuă așa o parte bună. De grohotici de ăsta mic. Vă spuneam de celălalt izvor care se află pe drumul ăsta de coborâre. L-am mai văzut în câteva videoclipuri funcționând cu ceva vreme în urmă. Probabil curge apă când se topeze pe zile. Iulie-august nu cred că are apă. Uite, asta este. Nu mai curge. Deși pe aici este umed. Dar să mă urc un pic. Acolo este locul de unde izvorăște. Nu se vede nicio picătură. Deși aici e ceva umezeală. Drept pentru care e valabil izvorul din pădure. Să continuăm. Ce să vezi, surpriză, am mai găsit un izvor în jos pe potecă. La fel ca ăla din pădure. Bun și ăsta, păi, curge încet. Bun și ăsta, uite-l. Așa arată. E de știut, nici nu-ți vine să crezi. Ia uite de unde vine. Uite de acolo, din gaură. Deci ăla nu este săpan, nu e adâncit. Da? Deci, de ținut minte. Coborârea prin pădure a început, la fel de accentuată ca și cealaltă de până acum. Diferență mare de nivel. Uite așa jos. Acolo trebuie să luăm. Uite. Avantaj că deocamdată suntem la umbra pomilor, nu ne bate soarele. Să sperăm că e pădure până jos, ca să putem să coborâm măcar la umbră. Altfel, sălbăticie, frumusețe.
Deci aici se captează apa. Uite, alea sunt niște țevi. Probabil pe aici se poate ajunge, pe aici ar fi curs. Uite, stai să vezi. Pe aici ar fi curs apa. Da? Ei au captat acolo, probabil că se poate ajunge pentru preumplere sticle. Am prins un pic de plată aici. Facem și noi o pauză. De băut apă, de fumat o țigară. Ia. De fumat o țigară. Și pe urmă continuă. Coborâm, grohotiș, rădăcini, pietre, copaci doborâți, de toate. Păi acum am făcut 6000. Ia uitați-vă, copac. Ia uite-te, copac. Ia uitați-vă. Martorul munților. Ăsta este. Și cam așa se vede de aici. Am ajuns și la Răscruce. Uite acolo indicatorul.
Până la schitul Pătrunsa mai avem Relativ 15 minute. vreo 15-20 de minute, așa scrie pe indicator. Foarte grea coborârea, foarte tehnică, plină de grohotiși, abrupt. Am luat și o bușitură, bine că n-a trosnit niciun os. Acum suntem la o bine meritată pauză, pardon, uite așa. E și o crucești a unui băiat care probabil a murit pe aici. Da. Am luat o pauză. E o poieniță frumoasă aici, la umbră. Ne refacem puțin forțele și pe urmă o luăm ușurel, ușurel. Grabă n-avem. Este ora 14:35. Am plecat la 11:11. E bine. Pentru 50 plus e de vis. Dar traseul greuț. Pentru 50 plus. Nu e chiar pentru toată lumea. Pentru... Hai, pauză plăcută. Deci îl vedeam de sus de acolo. Am ajuns și la schitul Uite aici, miros. Pătrunsa. Uite, Uite apă. vrei să mă umpli? Da, S-a dat sus. cu apă sfințită. Hai să facem o pauză. Pomnița lăsat și de asta. După deal apare și mănăstirea Pătrunsa. Ce zice indicatorul? Ia să vedem. Zice că cu următura buiului 2-3 ore, periculos, expus, interzis iarna. Valea Costești. Și mai zice că Poiana Scărișoara, satul Bărbotești, satul Petre. Schitul Pahomie 45 de minute o oră. Schitul Iezer, satul Cheia. Pe crucea albastră de aici încolo. Asta este mănăstirea. Probabil trecem pe lângă ea, pe acolo. Hai să vedem. Nu contează. Deci pe aici este, prin curtea schitului. Ia să vedem. Deschidem asta. Hai, colega de traseu. Hai, hai, hai. Pune și tu zăvorul. Poți? O parte. Așa, bravo. Uite ce frumos au popii pe aici. Cabană frumoasă de lemn cu merișori copți în grădină. Ia să fac și eu niște poze. Așa se fac, uite, și în jos are merg. Da. Nu știu să merg, să nu te... Hai. Uite ce de pisici.
cu panouri. Gospodari. Ia uite ce toaletă au. Uite așa. E primul schit cu toaletă de genul ăsta pe care îl văd. Mai aveau și toaletă de aia plastică, de lemn. Grea să construiesc. Căbănuțe frumoase peste tot. Lucrează oamenii. Cred că pe aici, pe la porțile astea. Haide. Da. Vine lumea, uite, de cumpărat. Duminică la ora 3 după amiază. 4? Uite și măgăruși. Uite și măgăruși. Am părăsit ipoteca de la schitul Pătrunsa. Am dat într-un forestier de pământ care o să ne ducă până la schitul Pahomie. De unde o să recuperăm chiuța. Ce dragă mie de ea. Aparent ce a fost greu a trecut. Este ora 16:57. Cu tot cu pauze, cu de toate, am plecat la ora 11. Este ora 17. Mai vedem la mașină care e timpul final. Uite de ce ne era nouă dor
de drumul forestier ăsta cu piatră. Îl iubim maxim la sfârșit de tură. O încântare pentru tălpi. Drumul forestier. Asta e bun că coboară măcar. Să vă pe mijloc. Tălpi, mijloace. Mijloace. Eu și cu ăla, poate ne-am întâlnit cu unul. L-am întrebat când începe drumul forestier, a zis că Potecul mai are 2 km. În ce zonă fi fost? De pote. Da. Și forestierul 3. Și că 3 km mergem pe asta. Mi se tocesc Salomonii până terminăm forestierul ăsta. Uite-l. A dat Dumnezeu și am terminat cu mizeria asta de forestier care ne-a descentrat planetarele. Uite, asta e cea mai frumoasă imagine pe care am văzut-o în ultimele 2 ore. Uite, cum stă ea cu mințică la marginea pădurii și așteaptă nebunii. S-a umplut de praf. E tot în regulă. Măi, Urmează să ne dezechipăm. iuța noastră. Să ne dezechipăm. Am ajuns până aici. Stăm și noi puțin, ne odihnim. Și pe urmă, turbo la București. Să sperăm că nu mai prindem aglomerația de la venire. La ieșire din Pitești era criminal. Să sperăm că acum au plecat toți nebunii. E 8 seara, până plecăm noi să face 7, e 6, până plecăm să face 7. Vedem. Cam atât din traseul de astăzi. Mai urmează partea de ajuns acasă. La revedere, drumuri bune și să ne vedem pe alte cărări.